O să facem o misiune autonomă. Armăm drona. Punem pe auto și ridicăm throttle-ul. ...20 de metri, după care pleacă către waypoint 1. Avem linkul de telemetrie aici și legătura cu drona se îndreaptă către waypoint 3, se află la 40 de metri, merge cu 5 metri pe secundă, a ajuns la waypoint 3. Nu se mai aude. Și acum vine la aterizare. A ajuns pe punctul de aterizare. Coboară cu 1 metru pe secundă. Se oprește să verifice dacă o preluăm, 5 secunde, și dacă nu e preluată va continua coborârea, ceea ce face cu 0,5 metri pe secundă până aterizează. Și acum nu avem decât să oprim throttle-ul și dezarmăm. Asta a fost misiunea autonomă.